Romii din Turda sunt divizați. Acest lucru s-a văzut cel mai bine la alegerile locale, când membrii comunității țigănești din oraș nu mai știau pe cine să aleagă, iar proverbul românesc "cine aleargă după doi iepuri nu prinde niciunul" s-a verificat perfect. Având de ales între reprezentanții Partidei Romilor Pro Europa și cei de la Alianța Civică Democratică a Romilor din România, romii din Turda au ales, cel mai probabil, Partidul Poporului Dan Diaconescu. Noi reprezentanții ai Partidei Romilor Pro Europa susțin că foștii consilieri locali Mihali Berzi și Ștefan Silaghi, cărora ei îl mai adaugă și pe Mitică Ferenț, expertul pentru problemele romilor, nu îi mai reprezintă pe țiganii din Turda. Și în 2 aprilie 2012 am primit decizia să preluăm noi filiala Partida Romilor. Rezultatul lor este neimplicarea lor în problemele romilor cu care s-au confruntat la nivel local. Și atâta timp cât 4 ani au fost în Consiliu, nu au făcut nimic pentru comunitatea de romi. Actualii membri ai conducerii turdene a Partidei Romilor Pro Europa mai arată că Berzi și Silaghi au fost excluși din cadrul acestei formațiuni politice în 2 aprilie 2012. Actul care dovedește această hotărâre este un document oficial adresat Consiliului Local al Municipiului Turda cu numărul de înregistrare 38 din 11 aprilie 2012. Document în care se arată că lui Berzi Mihali și Ștefan Silaghi le-a fost anulată calitatea de membri ai Asociației Partida Romilor Pro Europa. Am cerut ridicarea actelor, statut, ștampilă și chiar cheile de la sediu, deoarece sediu este primit pe Partida Romilor și ei nu știu în ce calitate de o schimbat destinația pe un alt partid, nu partid, o organizație motuală, cam așa ceva. Pe această cale vreau să mulțumesc domnului viceprimar, domnului director Emil Dordoi, domnului director Marian de la API, pentru că au avut bunăvoința să iasă cu noi pe teren, să vadă în ce situație locuiesc o parte din rom. Noi dorim ca să colaborăm cu primăria, dar am fost refuzați de nenumărate ori. Noi dorim să îmbunătățim traiul, dar nu avem condiții, nu avem cum. Cu sprijinul primăriei, noi vom realiza ceea ce ne stă în putință. Compania de apă Arieșe-Sat Turda anunță întreruperea furnizării apei potabile în municipiul Turda în data de 23 octombrie 2012 între ora 10 și 14 pe strada Ștefan cel Mare, tronsonul de la intersecție cu strada 22 decembrie 1989 până la râul Arieș. Întreruperea alimentării cu apă potabilă este cauzată de înlocuirea branșamentului de apă de la societatea Cerasind. Aceste lucrări sunt cuprinse în pachetul 08 din proiectul de rulare de compania de apă Arieș-Turda, pachet denumit Reabilitarea rețelelor de apă în municipiul Turda. Locatarii străzii Ștefan cel Mare din Turda sunt rugați să-și facă rezerve de apă din timp. Compania de apă Arieș își cere scuze pentru inconveniențele provocate. Echipa Slow Food Turda participă pentru a treia oară consecutiv la Salonul Gustului și Terra Madre Torino din Italia în perioada 24-29 octombrie 2012. Terra Madre este evenimentul care, organizat odată la 2 ani, aduce împreună participanți ai lanțului alimentar care sprijină agricultura sustenabilă, pescuitul și creșterea raselor autohtone cu scopul de a păstra gusturile și biodiversitatea. La ediția 2012 a Salone del Gusto vor fi organizate peste 100 de ateliere ale gustului și evenimente de genul Întâlnește producătorul, Teatrul Gustului sau Enoteca. Comunități de hrană din întreaga lume sunt prezente la Salonul Gustului și Terra Madre, mulți dintre ei având posibilitatea de a expune produsele în zona târgului și în același timp de a spune povestea prin aceste produse. Această zonă găzduiește 1000 de produse din 100 de țări. România va fi reprezentată de 16 persoane care reprezintă 5 organizații numite Conviv,
podiumuri, Slow Food Alba, Slow Food Bran Moeciu, Slow Food Brașov cu cărnuri afumate de la Rupea, Slow Food Brusturoasa Palanca cu ceaiuri bio de la Bacău și Slow Food Turda cu dulceață de ceapă roșie de Arieș. Vor mai participa la Torino și două Presidia, Presidia de brânză de burduf din Munții Bucegi și Presidia de dulcețuri săsești din Saschiz, zona Târnava Mare. Din delegația turdeană fac parte 6 persoane, Simina Oprea, lider de tineret Slow Food Turda, Mara Rus și Alexandru Belu din echipa de tineret, Marta Pojoni, liderul Slow Food Turda, Loran Samson din Mihai Viteazu, reprezentând producătorii de ceapă de pe Valea Arieșului, și șef Cezar Munteanu, reprezentant al bucătarilor profesioniști din România.